Salutare fraților, aici cu voi Sebi Vlogs Oficial. Ăsta e primul meu video care îl filmez pe data de 2021. Și nu uitați să lăsați un like, să subscribe, să busiți butonul de like așa. Și haideți fraților să facem măcar 20 de abonați fraților, că m-am deschis un nou cont de YouTube. Dacă vă dați seama. Și dacă auziți niște sunete pe fundal, nu băgați în seamă. O să fie și Caterinca, și live-uri, și tot feluri de nebunii. Apăsați butonașul de like încă o dată, că vă zic asta. Și cu voi a fost Sebi Vlogs Oficial, cu voi Sebi. Azi o să începem o grămadă de chestii. Atenție! Și cam atât a fost acest video, nu uitați să lăsați un like încă o dată și un subscribe. Pa, pa!